În acest videoclip o să fac o reacție la niște videoclipuri de la Max Show România. Hai să începem. Hai să vorbim un pic și despre ce nu mai funcționează. Ce s-a auzit tastatura? Hai să vorbim un pic și despre ce nu mai funcționează pe YouTube în 2024-2025. Am încercat un alt videoclip cu reacția la parcă reacția la niște videoclipuri de la MXO și nu mi-a ieșit. Deci audio sunetul mi se auzea cam ciudat. 2025 și așa mai departe. Hai să vorbim un pic și despre ce nu mai funcționează pe YouTube în 2024, 2025 și așa mai departe. Pentru că am dat o mulțime de sfaturi legate de ce funcționează, dar hai să combatem un pic și anumite sfaturi pe care le dau unii și care 100% nu mai funcționează acum. În primul rând, sări peste acele introduceri de YouTuber. Adică, salut familie, salut băieți, salut ce faceți și așa mai departe, bună, salut. Iată că sunt o mulțime de chestii pe care le fac unii, sunt plictisitoare, nu ajută privitorul, îl fac să se îndepărteze de ceea ce vrei tu să faci și, bineînțeles, că YouTube nu te mai promovează mai departe. Deci stai departe de astfel de intro și așa mai departe. Am dat sunetul mai încet la videoclip, deci că nu am probleme iară cu sunetul. Acele formule de salut, nu trebuie să fii politicos pe YouTube și așa mai departe. Ești politicos sărind direct în subiect. Și da, asta e principala chestie pe care trebuie să o faceți. Începeți direct cu valoarea oferită. Vorbiți oamenilor ceea ce vor să vadă, vorbiți ceea ce vor să audă, vorbiți ceea ce puteți voi să oferiți ca valoare. Da? Pentru că e foarte importantă chestia asta, să nu-i faci pe oameni să-și piardă timpul. În momentul în care el deschide videoclipul tău și ca și cum deja ești în discuția respectivă, ești în mijlocul discuției, îi vei capta atenția. La fel și cu finalul. Stai departe de acele, eu știu, formule de la revedere, de ne mai vedem, o să mai veniți pe la noi, tot felul de chestii de genul ăsta, eu știu, like, share, subscribe că ne ajută, tot felul de nebunii astea pe care am văzut că fac unii. Nici asta nu te ajută cu nimic. Oamenii se vor îndepărta de clipul tău, vor vedea că deja s-a terminat ce le oferi, așa că mai degrabă vorbești despre subiectul pe care vrei să-l abordezi, după care, la final, îi trimiți pe alt clip. Direct, fără alte ocolișuri. Asta o să fie controversal. Asta o să... Partea asta, minutul 1, 2.52, mă amuzant foarte mult. Asta o să fie controversal. Asta. M-a apucat un râs de numai, dar a fost amuzant. Asta o să fie ciudată pentru mulți dintre ei. Bă. Asta o să fie ciudată pentru mulți dintre ei. Asta o să fie interesant pentru unii să audă și pentru alții o să fie un șoc. Nu mai gândiți foarte mult thumbnail-urile. De ce? Pentru că de cele mai multe ori în momentul în care gândiți thumbnail-urile, veți vedea că de fapt nu vor mai funcționa și nu vor mai atrage click-ul. Da? Pentru că cu cât te duci mai în exces în chestii de genul ăsta, vei vedea că nu poți să faci cu adevărat thumbnail-uri bune. Încearcă un singur lucru cu thumbnail-urile tale. Să-i faci pe oameni să înțeleagă cât mai repede despre ce este vorba pe clipul tău. Adică nu doar audiența ta, dar în general toți oamenii. În primul rând, dacă oamenii trebuie să vadă clipul ca să înțeleagă ce este pe thumbnail-ul tău, deja thumbnail-ul ăla e greșit. În al doilea rând, dacă nu înțelege lumea ce e pe thumbnail-ul tău decât, să zicem, audiența ta, aia hardcore, aia care te urmărește peste tot, iar nu e bine, pentru că tu trebuie să te focalizezi, să aduci oameni din afara audienței tale, din afara cercului tău restrâns care te urmărește. Da? Și atunci nu te gândi, bă, ce glume știu oamenii din audiența mea,
ce memes sau mai știu eu ce știu oamenii care în general mă urmăresc pe mine. Nu așa trebuie să apară pe thumbnail-ul tău. Încearcă să-i faci pe cât mai mulți oameni care habar n-au ce postezi tu, habar n-au de subiectele tale, să înțeleagă cât mai repede și să dea click. Nu toată lumea trebuie să facă shorts. Da, știu, am spus-o. Asta cu short-uri, când am auzit-o, a rămas un pic șocat. Nu toată lumea shorts. Să înțeleagă cât mai repede și să dea click. Nu toată lumea trebuie să facă shorts. Da, știu, am spus-o. Nu toată lumea trebuie să facă shorts. Dacă vreți neapărat să faceți shorts, poate că ar trebui să faceți pe alt canal. E o chestie pe care am reușit să o văd după multe teste, după multe discuții cu alți youtuberi, după multe evoluții ale altor youtuberi. Ar trebui să faci shorts doar în două cazuri. În primul rând, dacă ăsta e genul de conținut care îți place ție să faci și atunci aia e. Aici nu ne mai băgăm și probabil că ești dispus inclusiv să riști creșterea canalului doar ca să postezi shorts. Și al doilea motiv pentru care ar trebui să postezi shorts, audiența ta vrea să-i se servească genul ăsta de conținut în bucăți mici. Da, acestea sunt singurele cazuri în care ar trebui să faci shorts. În rest, clar, de exemplu la mine pe conținut, oamenii nu vor să vadă shorts foarte mult pentru că vor să vadă cât mai în detaliu anumite explicații. Și atunci dacă eu tai repede pe shorts, o să fie foarte mulți nemulțumiți. Nu fă un conținut care știi că prinde doar pentru că știi că prinde și atât. Pentru că pe termen scurt poate te va ajuta să faci abonați, să faci ore de vizionare și așa mai departe, dar pe termen lung vei aduna oameni în comunitate pe care nu-i vrei, vei aduna tipuri de subiecte pe care nu vrei să le mai abordezi niciodată și atunci oamenii care au venit pentru subiectele alea nu se vor uita la subiectele tale obișnuite și atunci tot degeaba nu te ajută nici cu monetizarea, nici cu vizualizările și așa mai departe. Deci, Vă las link-ul la acest video. Bun. Următorul videoclip. Următorul videoclip care să fiți mare atenție. Să fiți uite chestia asta. la dacă poți să-și monetizezi canalul. Plăcere, dacă îmi promovezi un videoclip și bubuie mai este monetizat, dar vizualizările din promovare nu se pun la monetizare. Dacă mixezi piesele, asta cu mixajul, e chestia așa de complicată, de cele mai multe ori vei lua claim. Dar există și situații în care se împart banii. Am întâlnit și situația asta. YouTube-ul încearcă să facă niște chestii, că tu mixezi, tu modifici niște lucruri. Dar de cele mai multe ori, dacă nu modifici destul de mult, vei primi claim și pierzi toți banii. Depinde din nou din nișă. Da. Exact. I-am zis ce înseamnă claim. Hey. Ai pus un videoclip, ăla nu ți-l dă jos, dar în schimb îți ia banii pe care îi faci. Am monetizat cu Content ID canal fără probleme, cu muzică cu copyright, dar nu recomand de la mine. Eu la mine elimin tot ce e cu copyright. Repet. Eu știu ce zice Oscar, dar repet. Copyright înseamnă drept de autor. Toate au copyright. Acum vorbim de copyright strike sau copyright claim. Astea sunt pedepsele care se întâmplă pe YouTube. Copyright strike, când se dă jos videoclipul la 3 copyright strike, în 90 de zile se închide canalul. Și copyright claim îți ia, nu-ți face nimica, îți ia banii sau îți ia doar datele. Asta. Bun. V-ați prins. Bun. Ce cu
cu copyright-ul. Bun. Următorul videoclip. Următorul videoclip e ăsta. Perioadă și nu este o exagerare. S-ar putea să crești numărul abonaților. Nu ăsta. Am greșit. Ăsta. Există momente în care pur și simplu un videoclip trebuie înlăturat de pe canalul tău. Hai să explic de ce ar trebui ca anumite videoclipuri să dispară de pe canalul tău cât mai repede. În primul rând, ești genat de videoclipurile vechi. Dacă videoclipurile tale vechi nu te mai reprezintă sau când le deschizi, ți se pare că sunt jenante, 100% trebuie să le scoți de pe canalul tău. Dacă îți place ceea ce fac, uite să te abonezi că e gratis și ajută foarte mult canalul. Nu contează câte vizualizări face. Nu contează dacă și în viitor o să facă vizualizări. Dacă nu vă ajută brandul, înlăturați videoclipul cât mai repede. Alte motive. Dacă nivelul vostru de maturitate este altul în acest moment și videoclipul respectiv nu vă ajută cu nimica. Apoi, dacă audiența voastră, oameni din comunitate, sunt foarte supărați de ceea ce ați făcut, ați putea să înlăturați videoclipul respectiv sau dacă videoclipul respectiv conține teme care în acest moment v-ar putea atrage acel cancel, acel fenomen care să vă înlăture toată comunitatea voastră. Sau pur și simplu, dacă ceva e o temă cu care nu mai sunteți de acord la momentul ăsta, la fel puteți să ștergeți videoclipul. Un alt motiv pentru care putea să ștergi videoclipurile este că ceea ce postezi acum nu mai are legătură cu ceea ce făceai înainte. E foarte importantă și treaba asta și trebuie să ții cont, pentru că îți poate trage în jos canalul. Mulți nu înțeleg cât de problematică poate să fie chestia asta, pentru că îi atrage publicul care nu vrei să fie abonatul tău și din punctul ăsta de vedere, dacă se duce pe clipurile noi, s-ar putea să nu-ți facă vizualizări pe clipurile noi. Atunci ia măsuri. Un alt motiv, videoclipurile sunt extrem de slabe, fac 1-2 vizualizări și cam atât. Fie că au avut sunetul prost, fie că au avut lumina de proastă calitate, fie ceva s-a întâmplat pe videoclipul tău și pur și simplu nu poate fi privit. Ăla trebuie șterse pentru că îți strică brandul, bineînțeles. Ce vreau să vă spun este totuși că nu ar trebui să ștergeți nimic până nu analizați foarte, foarte bine dacă acele videoclipuri trebuie șterse. Da? E din ce în ce mai important să nu ștergem, să lăsăm algoritmul să sorteze videoclipurile. Ștergeți ceea ce este obligatoriu de șters, nu ștergeți nimic. Mai mult, chiar vă sugerez să puneți pe nelistat videoclipurile care nu mai trebuie să apară la voi pe canal. În momentul în care ștergeți ceva, se pierde toată istoria pe care o are YouTube despre voi, despre audiența voastră. Deci, 100%. Trebuie să aveți grijă ce ștergeți. Mai în partea stângă recomand să vă uitați, da? Să vă uitați la videoclipuri. Dar în caz că nu sunteți să vă gândiți, care treaba cu YouTube, cum funcționează. Acest canal vă dă detalii. E că Max vă dă detalii. Care treaba și cum funcționează. Aveți un următorul videoclip, o să fac poate Monbazou sau mă gândesc. Aveți un videoclip în partea dreaptă sus acolo și vă uitați.